digitale vor fi introduse treptat în toate clasele cel mai târziu până în anul școlar 2017-2018. Vă dați seama, până atunci cei care sunt acum în școală și care mă învață pe mine să folosesc chestiile astea nu vor mai fi, deci nu vor mai beneficia. Altfel, nu știu, o iau și altfel. Vine copilul și zice, doamna, mi-am făcut tema. Uite, e pe tablița aici, dar am uitat să o încarc. Ce facem, doamna? Altădată să salvezi în cloud, băiete, și dacă nu știi, interesează-te. Piața de electronice și IT din România nu merge prea bine. Și-au cam făcut românii plinul. În sensul că și-au cumpărat, care au avut bani și din astea, și telefoane mobile, calculatoare nu mai vorbesc, laptopuri la fel, și totuși cei de la EMAG reușesc să crească în continuare cu o viteză de 3 ori mai mare decât piața pe care evoluează. Sau mai bine zis, pe care evoluau. Între timp, cei de la EMAG, vedeți, ei sunt comercianți până la urmă, au ajuns să-și facă supermarket online, dacă stai să te gândești. Numai zarzavaturi nu vând pe site-ul ăla ca să țină mai departe un ritm de creștere mai mare decât al pieței. Chiar dacă în 2001, atunci când a intrat pe piață, EMAG vindea online numai computere, accesorii și produse de birotică, după 12 ani de la deschiderea afacerii au ajuns să se extindă și mai mult, iar gama de produse este din ce în ce mai diversificată. Potrivit datelor companiei, magazinul online a reușit să atingă o cifră de afaceri de 165 de milioane de euro în 2012, cu aproape 14% mai mare decât în urmă cu un an. Totuși, procentual, creșterea afacerilor a frânat anul trecut de la 42% cât avea EMAG în anii precedenți. Oricum, 14% creștere înseamnă de 3 ori mai mult decât restul pieței, care a ajuns și ea la o saturație, dar cei de la EMAG spun că nu aveau cum să crească atât dacă nu își extindeau afacerea și în alte țări europene. În ultima perioadă, compania a anunțat scoaterea la vânzarea unor produse care nu au nicio legătură cu piața electronicelor sau cea de IT. Așa se face că au ajuns să vândă cărți, pampers, parfumuri, farduri și chiar produse de grădinărit. În plus, platforma lor oferă și posibilitatea cumpărării asigurărilor pentru mașini sau chiar a rovinietelor. Cu o așa gamă variată de produse se poate spune că ușor compania se transformă într-un fel de supermarket online. Lipsesc doar produsele alimentare. EMAG a intrat și pe piața din Bulgaria și nu exclude ca extinderea să se facă și în alte țări din zonă pe viitor. Expansiunea celor de la EMAG a început să se vadă cel mai mult odată cu preluarea a 70% din acțiunile companiei de către grupul sud-african Naspers. Planurile celor de la EMAG sunt ca cifra de afaceri să ajungă anul acesta la 200 de milioane de euro, mai ales că vor scoate la vânzare noi categorii de produse precum haine și încălțăminte sau anvelope. Ce contează? E o etică a comercianților de IT să nu intre decât pe piața zarzavaturilor să nu intre. Eu zic că până la urmă ceea ce contează este profitul. Sau mă rog, cel puțin pentru... Oricum, am ratat multe cu faptul că au cumpărat sud-africanii EMAG-ul în loc să intre și să-i concureze pe piața din România. Cum e, de exemplu, acum o concurență de neînțeles între Primăria Capitalei și sectoare. Aici astăzi un adevărat